fericirea înseamnă, în timpurile noastre, capacitatea de a pendula între a avea și a fi. Că oamenii care vor să aibă mulți bani pentru a deține putere sau pentru a avea influență, acest mod de a obține bani corelează negativ cu fericirea. Ba mai mult decât atât, studiile ne arată că în cazul acestor persoane crește nivelul de anxietate și simptomatologia depresivă. Ne întrebăm ce facem cu viața noastră. Ne întrebăm ce facem. Ok, acum în ce direcție luăm? Și din păcate, marea majoritate a oamenilor pierd fereastra aia de oportunitate. Și ce se întâmplă este că intră din nou în buclă. Asta e viața, oricum. Noi nu suntem făcuți să avem bani, noi nu trebuie să muncești ca prostul. Deci avem tot felul de credințe din astea care atunci se reașează și apoi îți ghidezi întreaga viață. Ajungi pe la 60 de ani, mai ai încă 20 de ani de trăi, ne spun studiile. Și trăim așteptând să murim. Este foarte trist. Dacă punem atât de mult accent pe relații, de ce trăim atât de singuri? Trăim o epidemie de singurătate. A crescut enorm numărul de oameni care se declară a fi singuri. E foarte dureros, pentru că e un mix de anxietate, tristețe și această singurătate atacă la bază sistemul nervos. Stai o secundă, trebuie să te și oprești. Exact asta am vrut să te întreb. Cine te-a învățat să trăiești prezent? Durerea. Ok. Deci până nu o simțim, degeaba citim foarte multe tratate și statistici. Da, nu. Trebuie să o simțim pe pielea noastră. Durerea, pierderea, frica. Salut și bine te-am găsit la o nouă ediție de podcast Financiaria despre bani și bunăstare. Așa cum te-am obișnuit, ne găsești pe canalul de YouTube Financiaria și ne auzi și pe Radio Cluj, partenerul nostru de producție pentru acest podcast. Sunt Fabian Cătălin Pah și dacă ne urmărești deja, știi că vorbim despre bine și bunăstarea de mâine, pe care putem să o construim începând de astăzi, prin educație financiară, investiții și antreprenoriat. Invitata mea de astăzi este doctor în psihologie, autor de carte și psihoterapeut. 2 din cărțile ei au ajuns bestseller. Povestea ta are sens și terapie 1 la 1 cu sinele tău. Așadar, vă invit la un podcast de terapie 1 la 1 cu Raluca Anton. Raluca, bine ai venit la podcastul despre bani și bunăstare. Bine te găsesc, Fabian. Mulțumesc pentru invitație. Să spun bine ai venit și la Cluj sau revenit la Cluj. Nu că eu la Cluj sunt. Eu știu, dar recent am văzut că e și pe la București și vreau să vorbim puțin despre Raluca Anton, cea pe care îți dezvălui un secret, mi-o amintesc, din 2011, de pe sticlă de la un post TV local. Da, așa e. Spune-mi ce ai făcut în ultimii 10-15 ani pentru a fi Raluca Anton de astăzi. Am muncit. Un răspuns foarte bun. Am muncit, Eu cred în continuare și voi crede asta tot timpul, că a fi consecvent în munca pe care o faci este ceea ce te ajută să crești. Cred că mereu am avut încredere că sunt pe drumul cel bun, chiar și atunci când nu am avut încredere în mine în multe momente, dar n-am obținut nimic fără muncă. Asta este o vorba tatălui meu. El de foarte multe ori zice, eu tot ce am obținut în viața asta a fost pentru că am muncit foarte mult și cred că duc moștenirea asta mai departe. Norocul meu este că fac cu pasiune ceea ce fac și tot simt că muncesc. Nu funcționează aia cu cum e vorba aia, știi? Fă ce-ți place și nu vei munci o zi din viața ta. Nu, la mine nu funcționează. Eu tot simt că muncesc și mă frustrez și sunt obosită în multe momente, dar simt bunăstare, apropo de ce spuneai mai devreme, în relație cu munca. Practic, vreau să vorbim astăzi despre bani și bunăstare și mi-am dorit foarte mult să avem discuția de astăzi, pentru că atunci când vorbim despre bani și psihologie, vorbim despre 2 domenii care se întrepătrund. Multe din problemele sociale de astăzi vin dintr-o lipsă a banilor sau dintr-o incapacitate de a ne descrie binele. Iar noi în acest podcast încercăm cu fiecare invitat să definim ce înseamnă binele pentru fiecare dintre noi. Am pornit la un moment dat de la ideea că de la 2 milioane de euro în sus e doar statistică și nu mai prea contează câți bani ai în buzunar, dar pentru a crea bine și bunăstare e nevoie de foarte multă muncă. Și nu aș vrea să mergem cu discuția la modul general până nu rezolvăm lucrurile în particular. Așadar, ce înseamnă bunăstarea pentru Raluca Anton și binele? Am tot avut așa tranziții de-a lungul timpului când vine vorba de ce înseamnă bunăstare. Eu cred că un prim pas
înainte de a simți bunăstare, a fost să îmi definesc valorile pe care le am când vine vorba de viața asta. Și eu văd valorile ca pe niște piloni centrali, ca pe o busolă, în jurul căreia, sau care mă ajută să mă ghidez în viața asta. Și atunci, în momentul în care eu mi-am definit aceste valori, mi-a fost mai ușor să-mi dau seama ce vreau să fac, dar mai ales ce nu vreau să fac. Iar în momentul în care am decis ce vreau și ce nu vreau, a fost naturală apariția bunăstării. Pentru că am știut care sunt parametrii, harta pe care eu o am când vine vorba de viața mea personală și viața mea profesională. Și atunci asta a însemnat pentru mine descoperirea bunăstării. Și vreau aici să subliniez un lucru: bunăstarea nu înseamnă că ești zen și levităm acum cu toții printr-o încăpere. Nu, asta este bunăstarea. Bunăstarea înseamnă, chiar dacă trec prin perioade dificile, baseline-ul, baza să fie una de mulțumire și recunoștință față de lucrurile pe care le ai. Și atunci sunt perioade grele în care sunt obosită, în care sunt furioasă, în care nu știu ce am de făcut, în care mă simt pierdută, poate copleșită, dar mereu îmi amintesc care sunt principiile de bază pe care eu le am în viața mea personală și profesională. Ai văzut oameni bogați nefericiți și oameni poate cu bani mai puțini, dar fericiți? Da. De ce apare acest paradox? Pentru că mi se pare că alergăm enorm de mult după bani, pentru niște lucruri absolut trecătoare. Cumpărăm astăzi o mașină care mâine nu ne mai place și ne întrebăm de ce suntem nefericiți. Dar cred că acest set de valori de care vorbea este foarte important și trebuie pus cumva la această bază a fericirii fiecăruia dintre noi. Însă apare paradoxul. Mulți bani, puțină fericire, bani mai puțin și lume ok. Fix așa se și numește în psihologie paradoxul fericirii. Da? În studiile de specialitate fix așa se și numește. Cred că depinde foarte mult care este motivația din spatele achizițiilor și a banilor. Și studiile de specialitate fix asta ne arată. Că oamenii care vor să aibă mulți bani pentru a deține putere sau pentru a avea influență, acest mod de a obține bani corelează negativ cu fericirea. Ba mai mult decât atât, studiile ne arată că în cazul acestor persoane crește nivelul de anxietate și simptomatologia depresivă. Deci, pornind de la această idee, practic nu banul în sine este, în ghilimele, problema, cât mecanica din spate. De ce îmi doresc să am banii respectivi? Și atunci, în momentul în care vorbim despre influență, putere, manipulare, atunci studiile în momentul acesta, și sunt făcute studii atât longitudinale, oamenii urmăriți pe o perioadă lungă de timp, cât și pe populații foarte mari de oameni cu mulți bani, studiile ne arată că, de fapt, cu această filosofie de viață, banii nu aduc fericirea. Și atunci de aici putem trage concluzia, că vine vorba de acest paradox al fericirii, e un mare mit, că banii aduc fericirea. Banii în felul acesta se pare că nu aduc bunăstare. Cum mai poți să fii fericit în ziua de astăzi, când chiar dacă îți permiți un concediu, uite, ziceai că suntem acum la Cluj, da, mergem la munte în Băișoara. Dar prietenul meu postează o poză din Himalaya sau din insulele Canare. Cum mai pot să fiu eu fericit cu acest puțin pe care mi-l permit, însă care e mult mai puțin în comparație cu ceea ce văd, și aici subliniez, văd în rețelele sociale. Omoară rețelele sociale parte din fericirea noastră? Da. Așa, cred că rar mi s-a întâmplat să dau răspunsuri atât de directe. Practic, ce se întâmplă în situația asta este că externalizăm serviciul. Adică eu nu stau să mă uit la mine și să văd ce din faptul că sunt în Băișoara îmi produce bucurie, ci mă desprind de pe moment, mă deconectez de momentul acela și mă întorc înspre ceva ce de fapt nici măcar nu este al meu, este al altuia. Și la fel de bine poate să fie cineva pe Himalaya și să fie foarte greu, dar pentru mine nu contează, pentru că eu nu sunt acolo. Corect. Și atunci, de fapt, asta este marea problemă pe care o avem în timpurile acestea, această deconectare de propria persoană. Nu stau să mă mai uit, să mă întreb, dar pentru mine cum e povestea asta? Pentru mine ce înseamnă bunăstare?
eu cum văd o zi în care eu spun că mi-a fost bine? Ce s-a întâmplat în ziua asta? Nu ne mai întrebăm lucrurile astea care sunt de bază, adică nu mai avem capacitatea să ne adresăm aceste întrebări. Și atunci, sigur că ce fac? Mă uit să văd, dacă eu nu știu să-mi răspund mie, atunci mă uit la alții, că alții poate că au răspunsul. Și atunci ce văd? În social media vedem foarte multe postări ale multor oameni într-o cantitate limitată de timp. Însă creierul meu nu are capacitatea să proceseze faptul că aceia sunt mulți oameni și că eu văd în milisecunde, de fapt, foarte multe experiențe de viață și atunci e ca și cum toți trăiesc bine, numai eu trăiesc rău. Practic, mintea noastră funcționează din cauza faptului că un principiu, sau datorită faptului că e un principiu esențial al minții umane, acesta al economiei cognitive. Noi nu putem procesa și analiza toate informațiile atât de repede pe cât le primim. Și atunci mintea ce face? Pentru a putea să supraviețuim, le pune în niște foldere. Și dacă eu mă uit în social media și văd oameni care sunt în vacanță, toate aceste informații sunt puse în folderul toți oamenii sunt în vacanță. Și atunci experiența mea emoțională nu se bazează pe propria experiență, ci se bazează pe toți oamenii sunt în vacanță. Și de unde e disconfortul și așa mai departe. Cred că dacă am avea mai multe cunoștințe despre cum funcționează real mintea umană, am putea să simțim mai frecvent bunăstare, pentru că de foarte multe ori noi nu realizăm de fapt că ceea ce ne dorim este imposibil pentru cum funcționează creierul nostru. Mă întorc la 2011 și mă gândesc cu drag la acele emisiuni pe care le urmăream cu tine la televizor. Astăzi suntem în 2024 spre 2025 și mizez pe anii aceștia ai tăi de experiență pentru a te întreba dacă la nivel de persoane cu care tu interacționezi, sau să spun la nivel de societate românească, e mai mult bine, mai multă fericire astăzi sau eram mai fericiți în 2011 când ne uitam împreună la televizor? Cred că eram mult mai conectați atunci, și unii cu alții și la noi înșine, față de ce se întâmplă în ultimii ani. Și eu așa, știi, foarte mult am stat să mă gândesc în ultima perioadă cum e pentru mine experiența asta de a mă uita în jur, cu toate cunoștințele pe care le am, cu informațiile astea pe care le-am adunat de-a lungul anilor și așa sentiment de tristețe, știi, mă încearcă și descumpănire, nu e dezamăgire, că am stat mult să că sunt dezamăgită, cine sunt eu să fiu dezamăgită de cei din jur, nu am niciun drept, dar simt descumpănire și simt așa o tristețe uitându-mă la faptul că avem atât de multe lucruri și ne bucurăm atât de puțin de toate lucrurile astea. Și cred că simțim mult mai rar bunăstare decât simțeam în trecut. Chiar dacă ne e mult mai bine decât ne era cu 10-15 ani. Da, chiar dacă ne e mult mai bine. Și ai putea să identifici 2-3 cauze? E un flux din ăsta de, știi, ca o spirală cumva. Ne-am dorit foarte mult cunoștințe. Mircea Miclea are o chestie care mie îmi place foarte mult și el explică până la urmă intuitiv, cunoașterea ca fiind un spectru de lumină. Și așa și arată. Cunoașterea e un spectru de lumină și tot ce e în jur este necunoaștere. Iar în momentul în care crește cunoașterea, crește și necunoașterea, tot ce este în jur. Și creierul uman mereu a funcționat pe bază de informații și cu cât am știut mai mult, cu atât ne-am dorit să știm mai mult, pentru că ne-am dat seama cât de puțin știm. Și așa ne-am și dezvoltat. Și atunci ne-am dezvoltat, am văzut câte lucruri putem să avem, am văzut câte oportunități avem, însă asta ne-a îndepărtat de fapt de noi înșine și nu e o problemă că avem atât de multe lucruri și acces la atât de... ci că nu mai pendulăm și înapoi. Eu cred că dacă am avea capacitatea asta de a ne mișca, asta ne spun studiile despre fericire, de exemplu, că de fapt fericirea înseamnă în timpurile noastre capacitatea de a pendula între a avea și a fi. Capacitatea de a zice, băi, îmi doresc toate lucrurile astea, că și mie îmi place să conduc o mașină care îmi place, și mie îmi place să locuiesc într-un loc, îmi place să călătoresc, îmi place să-mi cumpăr hainele pe care mi le doresc. Adică aș fi ipocrită să spun că nu-mi doresc lucrurile astea și muncesc pentru ele. Însă, dacă aș rămâne doar în direcția aia, asta n-ar fi suficient pentru a simți bunăstare. Și atunci, cel mai greu drum a fost către mine însămi. Pentru că a trebuit să mă opresc din înverșunarea aia de a avea și de a face și să mă întorc să zic, astea în o secundă, care sunt, de fapt, valorile mele centrale și pentru ce fac toate lucrurile pe care le fac. Așa de ușor este să spui pentru copiii mei, pentru generațiile viitoare. Hai să
încercăm să ne concentrăm un pic pe noi, să ne dăm seama că de foarte multe ori lucrurile pe care le facem pentru propriul nostru ego. Nu pentru că generațiile următoare beneficiază, ori beneficia dacă or ști ce să facă cu ce le dăm. Altfel... Hai să segmentăm puțin discuția în categorii de vârstă. Ai putea să identifici o categorie de vârstă unde vezi cel mai mare decuplaj între capacitatea de a face lucruri și dorința de a le face sau aspirații? Pentru că astăzi, dacă întreb 10 oameni pe stradă ce ți-ai dorit de la viață, majoritatea și-ar dori poate o mașină scumpă, o excursie scumpă, o viață trăită în stil de Monaco, deși noi uităm că cei pe care îi vedem în acele zone sunt poate la 7-a, 8-a, 10-a generație de industriași și noi, în urmă cu o generație, încercam să scămăm de comunism. Mm-hmm. Unde vezi această decuplare a viselor față de posibilități? 50 plus, 30, 40, 30, 20? Mm-hmm. Eu cred că e tot așa un flux de lucruri și cred că experiența noastră de viață, sistemul educațional, toate lucrurile pe care le vedem acum în jur ne decuplează de fapt treptat de noi și nu cred că e un moment în care se întâmplă asta. Cred în schimb, pornind de la felul în care știu că funcționează dezvoltarea sistemului nervos, că undeva, abia pe la 30 și ceva, începem să ne punem cu adevărat întrebări existențiale. Da. Abia atunci, și e firesc să fie așa, pentru că până atunci mintea nu e pregătită pentru asta și apoi e foarte ocupată cu o grămadă de alte lucruri. În momentul în care suntem bebeluși, avem o plasticitate cognitivă atât de mare pentru că învățăm existența însăși. 90% dintre lucrurile pe care le știm se învață până la 6 ani, 90%. Asta înseamnă absolut tot ce înseamnă lume, tot, culori, absolut tot. După care suntem partea asta academică, să învățăm experiențe de viață, apoi ne îndrăgostim, apoi suferim, apoi ajungem pe la 20 și ceva de ani. Strașnică experiență. Strașnică experiența asta cu îndrăgostirea sau cu suferința. Fiecare după caz. Și apoi ajungem pe la 20 și ceva de ani. Prima dată ne întrebăm care-i sensul vieții pe la 20 și ceva. Dar ne întrebăm în termenii ăștia de ce am de făcut de acum înainte. Și întrebarea asta existențială de pe la 20 și ceva de ani de foarte multe ori se transformă în niște decizii care țin de carieră sau care țin de viață. Îmi doresc sau nu o familie, îmi doresc sau nu copii, când îmi doresc. Da? Și atunci suntem foarte ocupați cu răspunsul la această întrebare, primă întrebare existențială, până pe la 30 și ceva. Acum studiile încep să ne spună că poate către 40, pentru că trăim mai mult și atunci se amână un pic vârsta la care avem copii și așa mai departe. Și atunci cam 35-40 este vârsta la care real putem conecta cu noi și ce vreau să subliniez aici este că de la vârsta asta mai avem cel puțin jumătate, cel puțin încă pe atât pe cât am trăit, doar conștient. Că până acum, până la vârsta asta, totul a fost o inerție și totul a fost o alergare firească a sistemului nervos să-și dezvolte toate funcțiile. Și abia de pe la 35-40, noi putem începe să trăim cu adevărat conștienți de noi înșine. Și se deschide o fereastră de oportunitate acolo, îi spunem noi în psihologie. Da? Un moment în care, unii spun criza vârstei de mijloc, fiecare cum dorește să interpreteze asta, dar e un moment în care am îndeplinit foarte multe lucruri, pornind de la prima întrebare existențială. Și ne întrebăm ce facem cu viața noastră. Ne întrebăm ce facem. Ok, acum în ce direcție luăm? Și din păcate, marea majoritate a oamenilor pierd fereastra aia de oportunitate. Și ce se întâmplă este că intră din nou în buclă. Ce ne spune sistemul că trebuie să facem, ce avem de ales. Acolo se activează foarte puternic credințele astea cu care asta e viața, oricum noi nu suntem făcuți să avem bani, noi nu trebuie să muncești ca prostul. Deci avem tot felul de credințe din astea care atunci se reașează și apoi îți ghidezi întreaga viață. Ajungi pe la 60 de ani, mai ai încă 20 de ani de trăi, ne spun studiile. Da? Deci de la 60 până la 80, mai încă 20 de ani și trăim așteptând să murim. Este foarte trist. Foarte, foarte trist. Și atunci, de fapt, dacă stăm să ne uităm, sezoanele astea ale vieții sunt tot o continuă expectativă pentru ceva, nu știm niciunii ce așteptăm și ne trezim pe la 60 ceva că de fapt așteptăm să murim. Și că de fapt nu am trăit. Și că de fapt de fapt nu am trăit prea mult. Foarte interesante sunt studiile astea care s-au făcut pe persoane vârstnice, se spune etic vârsta adultă târzie, după
70 de ani, 70 și ceva de ani, și au fost întrebați când s-a căutat răspunsul pentru bunăstare, care sunt lucrurile care v-au oferit bunăstare de-a lungul vieții. Prima dată i-a întrebat dacă au simțit sau nu bunăstare și au fost răspuns binar și apoi au luat pe cei care au răspuns da și au vrut să vadă ce au descoperit. Și banii n-au fost printre răspunsuri. Răspunsurile au fost grija față de relații, faptul că au avut un sens, adică au avut o misiune cumva. Ei și-au dorit ceva. Și fiecare a avut... Ideea nu era ce, ci faptul că au avut această misiune. Și apoi foarte mulți au vorbit, dar aici nu știm exact dacă nu cumva este și o caracteristică a vârstei, au vorbit despre moștenire, în termen de ce las mai departe nu financiar, cât ce las mai departe ca valori. Dar asta s-ar putea să fie și un bias al studiilor de specialitate, pentru că, în mod firesc, de pe la 60 și ceva de ani, oamenii vorbesc despre legacy, despre moștenire. Dar a fost foarte frecvent amintită și atunci pare că oamenii ăștia care au trăit ne spun ce trebuie să facem. Acum, problema e dacă ascultăm sau nu. Mie îmi plac foarte mult comparabilele, Raluca, și nu vreau să devin obsesiv întoarcerea asta în anii 2000-2010, dar m-aș bucura mult dacă ai putea să dai o definiție a fericirii pe care o vedeai în anii 2010 la persoanele cu care lucrai și a fericirii pe care o vezi în persoanele cu care lucrezi astăzi, 2023-2024. E o întrebare bună? Și nici măcar nu mi-am notat-o. Acum a venit întrebarea. Deci stai să mă podcast, noi de obicei facem un podcast de câte oră cu voia lui Carmen, care în spatele camerei. O să stăm vreo 3-4 ore să discutăm despre fericire, bunăstare. Da. Deci practic, cum arăta fericirea în 2010 și dacă fericirea aceasta e diferită la românul de astăzi, în 2024? Pot să spun, stai că se construiește răspunsul pe măsură ce mă gândesc la el, dar ce pot să spun este că atunci vorbeam mult mai puțin despre profesie în cabinet, de exemplu, cu oamenii, mult mai puțin vorbeam despre job. Acum e un subiect, nu știu, n-aș vrea să zic în cazul tuturor clienților, dar este un subiect... și faptul că fericirea sau nefericirea vine din job. Da, adică nefericirea, da. Okay. Și are sens pentru că jobul nu a fost văzut, decât recent a început să fie văzut jobul ca fiind parte din identitatea noastră. Până nu de mult, jobul era un aducător de venit. Și în ultimii ani, aceasta este o variabilă care face parte din identitatea noastră. Petrecem mult mai mult timp la locul de muncă. Studiile acum ne spun că petrecem mai bine de jumătate de viață la locul de muncă și acestei jumătăți de vieți nu îi se adaugă timpul în care noi ne gândim la job în timpul liber. Deci e ceva... Corect. Și atunci e firesc să apară aceste discuții. Deci pot să spun asta, că jobul atunci nu făcea parte din nefericirea oamenilor, acum face parte din nefericirea oamenilor. Și atunci se discuta mult mai mult despre bunăstarea relațiilor existente. Acum se discută foarte mult despre a găsi relații. Despre cele care vor veni și nu mai vin niciodată. Da. Deci cred că astea sunt cele două mari subiecte, iar apoi în zona asta de parenting văd o generație foarte pierdută de părinți, oricum predicțiile pentru viitor nu sunt atât de roz. Pierdute din ce punct de vedere? Pentru că până la urmă, dacă sunt părintele care se confundă cu jobul, chiar dacă sunt nefericit în jobul pe care l-am, probabil că rămân în acel job pentru că mi-aduce niște mii de lei bune pe lună și atunci fac un compromis și zic, fericirea mea e pe locul 10, dar am următoarele avantaje, A, B, C, D, E. Școală privată pentru copil, o altă educație, sport. Da, și eu care nu știi de unde, nu știi ce tentacule să tai, de fapt. Dar ce am văzut mai mult este faptul că parentingul acesta a fost foarte prost înțeles. Parentingul acesta modern și văd generații și deja generațiile astea intră pe piața muncii de tineri pierduți cumva. Adică ei știu că vor bani și asta are sens, că părinții lor sunt părinții care
au devenit părinți după Revoluție și care au trăit cu niște mesaje, au crescut cu niște mesaje. Acum suntem liberi, facem ce vrem, până acum n-am avut bani. Consumerism mult, da. Cam tot ce câștigi consumi pe alte beneficii. Da. Și acum intră în piața muncii copiii tinerilor de după Revoluție. Și nu au repere. Asta este o mare, mare problemă. Nu au valori, ce discutam mai devreme, nu au repere, nu au valori care nu se dezvoltă în mod firesc, ele se modelează. Deci noi dezvoltăm valorile prin modelare în familia de origine sau în fereastra de oportunitate le regândim. Ți-am povestit înainte de a începe filmarea că eu sunt absolvent de istorie. Am făcut un exercițiu foarte interesant în urmă cu vreo 2 ani de zile când eram la Varșovia și am observat ce înseamnă pentru polonezi Ziua Națională a Poloniei, care este un punct central al existenței lor statale, da, împărțirea între Rusia și Germania de atâtea ori în istorie. E un punct care îi aduce împreună, da? Și este o valoare, să zicem, pentru ei ca și popor. Ca și istoric am început să mă uit în urmă. Ce ar putea să unească poporul român? Dacă merg la Carol I, am pro, am contra. Dacă mă duc la Mihai Viteazul, am pro, am contra. Dacă mă duc la Traian și Decebal, la fel. Extrapolând acest mic exemplu, care câteodată mă cam, nu neapărat obsedează, dar îmi pune foarte multe semne de întrebare legate de direcția poporului român, unde îmi găsesc o valoare astăzi, în așa fel încât să zic, deviez de la setul meu de valori, pentru că ai spus că fericirea sau bunătatea asta stă într-un set de valori pe care ți le-ai format, dar eu ca și tânăr la 20-30 de ani, unde găsesc eu o valoare care pot să spun, da, e o piatră de temelie și orice s-ar întâmpla, imaginea unui lider sau imaginea bunicului sau imaginea unui episod din istorie mă face să simt că asta este valoarea mea. Mm-hmm. Mi se pare că o găsești foarte greu. Acum, în timpurile astea, o găsești foarte greu. Din ce în ce mai greu. Uite, mi-amintesc, cred că în trecut am fost la o conferință, se numea Conferința Psihologia Leadership-ului. Și mie îmi place foarte mult să lucrez în domeniile astea profesionale. Asta pentru că îmi place să văd oameni împreună lucrând și mă fascinează oricum așa psihologia socială și a grupurilor. Și am avut o discuție, una dintre doamnele din sală a adresat o întrebare extraordinar de bună și a zis așa, uite, îmi dau seama, a zis, eu am 40 și ceva de ani, deci am deja 20 de ani de carieră și îmi dau seama că eu mereu mă uit fac o obsesie către un coleg de serviciu și atâta mă uit la omul ăla sau la femeia asta, încercând să-mi dau seama ce face și copiindu-l. De ce mi se întâmplă chestia asta? Și sigur, acum eu încerc să nu răspund când sunt în astfel de evenimente, cât mai degrabă ghidez răspunsul și am tot adresat întrebări și am ajuns într-un moment în care a spus că de fapt marea ei problemă este că n-a avut repere. N-a avut un profesor care să zică, da, uite ce multe lucruri am învățat de la omul acesta și el a devenit mentor. Și atunci ajunge la 40 de ani, 20 de ani de muncă, ghidându-se, căutând de fapt. Se numește în psihologia asta identitate difuză. Dar nu știu cine sunt. Și atunci mă tot uit, oare sunt ca tine? Oare sunt ca tine? Oare ca cine sunt? Că, ca mine clar că nu pot să fiu, că nu mă regăsesc în propria persoană. Și atunci asta vine tot pe un fond din asta de lipsă de valori. Eu mi-amintesc, de exemplu, pentru mine, profesorii foarte târziu mi-am dat seama, dar eu am avut în orașul mic de unde vin, cadrele didactice din generația trecută, niște repere extraordinare. Doamne, deci eu sunt atât de recunoscătoare. Hai să spunem pe numele orașului, pentru Jibou. Că Jibou. Am citit, știu, eu sunt din Dejde și împărtășim aceeași soartă. Da. Orașele mici în anii 90, 80, să știi. Mi se părea că erau niște micro-universuri absolut fenomenale. Da. Plecarea mea din Dej la 14 ani și venitul la Cluj, chitară, pian, poezie, basket, volei, înot. Dintr-un oraș, Dej, care astăzi nu mai are acel combinat de celuloză și hârtie și cam suferă după faptul că nu mai are industrie, dar în orașele mici învățai foarte multe lucruri și avea niște valori insuflate. Țin minte o discuție foarte interesantă, eram la Londra și mă întrebase cineva, ok, de unde ești și what's your background?
Și m-am ambiționat să explic unde este Dejul lângă Cluj, lângă România, lângă estul Europei. Da, uite, o întrebare foarte bună. Ziceai de generațiile acestea care vin din urmă. 2 întrebări. Trăim în bule urbane. Mari bule, da. Deci, hai să zicem, Clujul, Bucureștiul sunt 2 bule. Și orașele mici nu mai reușesc să mai livreze ceea ce ar trebui pentru ca generațiile tinere să fie pregătite așa cum trebuie pentru viață? Da, trăim în bule, asta este clar, social media a făcut asta, nici măcar nu realizăm. În unele momente realizăm astea de șoc, ne uităm și zicem, wow, ce-am făcut? Ce-am făcut, da. Și din păcate ce se întâmplă în orașele mici este că foarte mulți au plecat pentru că nu mai aveau oportunități acolo, iar cei care s-au întors pentru că nu și-au găsit locul în orașele mari din vari motive, fie pentru că aveau ambiții pe care nu puteau să le îndeplinească acolo, ci le îndeplineau mai degrabă într-un oraș mai mic, fie pentru că una dintre valorile cu ghilimele pe care nici nu știu dacă trebuie să pun ghilimele, este lasă că ne descurcăm noi cumva acolo, scoatem noi cumva la capăt, că avem mai multe modalități prin care să facem asta. Într-un oraș mare prea mult trebuie să stai să rezolvi lucrurile. Sau oamenii care nu s-au descurcat niciunde pentru că n-au avut valori cu privire la muncă. Și atunci s-au întors acolo. Și sigur că asta se vede în timpurile noastre foarte puternic. Au rămas când ne uităm pe hartă, vedem că sunt centrele mari, care de cele mai multe ori sunt și centrele în care, apropo de bani, centrele care au business-uri, muncesc mult, plătesc taxele la stat, au valori care țin de muncă, care țin de corectitudine, care țin de comunitate, împreună facem lucrurile și care, din păcate, nu sunt văzute ca fiind centrele care plătesc taxele, deci plătesc pensii, alocații, pensii speciale și ajutoare sociale. Ci sunt de foarte multe ori văzuți ăștia cu nasul pe sus și așa mai departe și atunci, de fapt, acești poli sunt din ce în ce mai izolați și din ce în ce mai puțini. Bun, deci faptul că aveam un set de valori cu 20-30 de ani care porneau din școală, vezi astăzi ca fiind o problemă la nivel de societate. Da. O mare problemă, pentru că rar mai întâlnești repere. Rar mai întâlnești. Și ceea ce vedem în timpurile noastre este, Daniel David a zis o chestie foarte faină și țin minte că o zice de mulți ani și, parcă am impresia că nimeni nu-l ascultă, dar atât de frumos zice că o mare problemă pe care noi o avem este că avem foarte multe informații, dar nu avem cunoaștere. Ori informația nu reprezintă cunoaștere. Cunoaștere înseamnă capacitatea să discerni informația. Și de a o interpreta. Și să interpretezi informația. Și atunci, noi trăim în această perioadă în care la 2 clicuri distanță poți să descoperi absolut orice vrei și ce nu vrei despre lumea asta. Problema e că nu știi ce să faci. Și de fapt nu știi ce să faci. Până la urmă, dacă stai să te gândești la ce ai click zipat în ultimele 2 săptămâni, nu cred că poți să redai mult din conținutul pe care l-ai văzut în online. Există o rețetă a fericirii? Da, studiile ne spun că există o rețetă a fericirii și de... Nu vreau să-mi spui din studii, Raluca. Da, păi vreau să-mi spui... O să spun când o să am 80 de ani din atât de multă experiență pe care o ai și din toți acești oameni frumoși cu care interacționezi în fiecare zi. Vreau să știu dacă astăzi sunt câteva puncte forte în rețetarul vieții unui om, în așa fel încât să poți să spui, da, fac lucrul acesta, pentru că în contextul societății românești, globale, europene, 2023, 2024, 2025, s-ar putea să am o șansă în plus la fericire. Nu mai stau în străinătate, plecat în Londra sau în Varșovia sau în Paris, vin înapoi în România pentru că știu că mi-aduce un 5% în plus de fericire, nu stau într-un job care mă ocupă de la 8 la 8 pentru 10.000 de lei, ci poate iau ceva de la 8 la 4 și am timp și pentru copiii mei, dar câștig doar 6.000 de lei. Sunt foarte grele deciziile astea. Știu, dar tocmai de aceea mă bazez pe tine. Și știi care e marea problemă aici? O să și răspund apoi la întrebare. Marea problemă aici este faptul că, știi, este o zicală după care foarte mulți se ghidează, nu da pasărea din mână pentru cea din gard. Numai dacă sunt două.
Așa, da. Zicea Warren Buffett în lumea investițiilor că doar atunci să lași o pasăre să zboare când ai două în gard. Da. Bine, și posibilitatea să le prinzi, că dacă nu le prinzi... Da. Și să și știi cum, și arme. Un întreg artificiu. Da. Noi avem foarte mult această credință, cum că mai bine lasă că nu știu ce urmează să se întâmple și atunci decât să renunț la ceva ce acum îmi produce o doză de confort, chiar dacă mult disconfort, mă tem să mă expun unei situații noi pe care nu o cunosc, nu știu cum să fac și așa mai departe. Și atunci eu cred că tot ceea ce înseamnă, știi ce ai spus tu, să mă întorc în țară, să renunț la un loc de muncă, toate acestea vin cu multă impredictibilitate pentru care noi nu suntem dispuși să luăm acțiune. Dar din cauza căreia. Dacă nu fac bine aceste aspecte, le las să trăiască cu mine 10-15 Dar uite că asta facem toți. Uite, știi că dacă ne uităm în jur, stăm în relații care nu ne fac bine. Sunt enorm de mulți oameni în jurul nostru care sunt în relații și nu sunt mulțumiți de relațiile lor. Și dacă îi întrebi, dar de ce nu iei o decizie, de ce nu faci ceva? Nu, păi acum ce să fac? Acum să mă apuc eu, acum să iau decizii. Oamenii stau la locuri de muncă unde nu sunt satisfăcuți. Și atunci, în calea fericirii noastre și a bunăstării stă frica. Frica de a lua și noi nu vedem faptul că acolo unde este frică este și curaj. Știu că sună filozofic ce spun, dar niciodată cineva care a avut curaj nu înseamnă că nu a avut frică. Ci a avut frică, dar a avut în același timp capacitatea de a-și ancora resursele și a face ceva din frica respectivă. Și ca să-ți răspund la întrebare, apropo de ce ar trebui să facă oamenii, aș corobora cele două informații despre care spuneam mai devreme, da? Studiile, ce ne zic studiile și problemele cu care oamenii vin în cabinet acum. Și ele corelează. Adică oamenii vin acum și se plâng de relații, de job, în principal de relații și de job se plâng. Și de ce ne spun studiile? Că apar, ce zic oamenii ăștia? Că atunci când ajungem la finalul vieții, ce zic oamenii care au fost fericiți? Că au investit în relațiile lor, au investit în dezvoltare personală și în legacy. Hai să scoatem legacy-ul, că la 30 și ceva de ani poate că nu te gândești la asta. Sau la faptul că vei schimba lumea. Din păcate. Pentru că dacă te-ai gândit la asta, atunci te-ai gândit ce scos pe gură. Știi? Că legacy-ul înseamnă în același timp ceea ce tu transmiți în comunitate. Deci trebuie să fim atenți la lucrurile pe care le spunem, pentru că toate se transformă în niște credințe pentru alții fără să ne dăm seama că se întâmplă asta. Și atunci luăm problemele astea două pe care oamenii le au. Deci eu trag această concluzie că dacă oamenii ar fi mai atenți la relațiile lor și ar înțelege, am avea această educație relațională, ce înseamnă să ai o relație sănătoasă, cum investești în relațiile tale și ar fi atenți la creșterea lor, care înseamnă cunoștințe, care înseamnă educație, care înseamnă spiritualitate, ar putea trăi o viață mai în bunăstare decât trăiesc acum. Problema majoră aici este că toate aceste lucruri necesită timp, răbdare și reziliență. Adică nu o să-mi iasă din prima. Într-o lume în care renunțăm atât de ușor la tot. Da. Atunci, sigur că e... Cu ce ne luptăm aici? Știm ce avem de făcut, dar nu putem să punem asta în practică sau prea puțin pot să pun asta în practică, pentru că real, și asta este experiența mea personală, nu e experiență profesională, până nu te doare de nu mai știi ce să faci, nu te oprești din ce faci. Și este exemplul clasic. E atât, degeaba vorbim despre prevenție. Noi vorbim acum, am început să vorbim despre prevenție în psihologie și în sănătate mentală. Wow, deci am ajuns foarte departe din perspectiva asta. Dar uite-te că și în medicină vorbim despre prevenție, unde este despre moartea unui om. Și oamenii nu fac nimic în legătură cu asta. Deci mai e până departe. Dar nu, uite că vorbim, măcar știi, să tot spunem despre lucrurile astea, că dacă nu spunem, poate oamenii nici măcar nu se gândesc că există lucrurile astea. Și atunci relații și dezvoltare, creștere. Dacă punem atât de mult accent pe relații, de ce trăim atât de singuri? Trăim o epidemie de singurătate. Asta este ce ne arată datele acum. Asta o să mi-o notez. O epidemie de singurătate. Organizația Mondială a Sănătății ne oferă niște date îngrijorătoare cu privire la asta. A crescut enorm numărul de oameni care se declară a fi singuri. E foarte dureros, pentru că e un mix de anxietate, tristețe și această singurătate atacă la bază sistemul nervos. Pentru că în momentul în care noi ne naștem, noi suntem o ființă care nu supraviețuiește fără relații. Deci în momentul în care eu ajung la orice vârstă pe parcursul vieții și nu am relații, îmi este atacată
cum se numește aia, fundația sistemului. Lucru care activează anxietatea, frica, depresia și așa mai departe. Și ce se întâmplă este că avem această deconectare puternică unii de ceilalți, pentru că avem mult de lucru, avem social media, toate chestiile astea care... Suntem conectați cu online, nu? Suntem conectați cu alți oameni pe care nici măcar nu-i cunoaștem, ba mai mult le facem păreri, teorii, ca și cum i-am ști, așa vorbim despre unii oameni din online, ca și cum... Dar pe numai ieri ne-am întâlnit cu nu știu ce președinte al unei țări și am impresia că îi cunosc toată viața și e prietenul meu. Pe Facebook. Da, dar se creează credința asta pentru că atât de mult îl urmăresc pe un om, încât am impresia că face parte din viața mea. E atât de twisted ce se întâmplă cu social media. Nici măcar nu realizăm cât de puternic este impactul și cât de mult ne transformă. Și atunci nu mai stăm unii cu alții. Noi vedem oameni... Săptămâna trecută am fost am ieșit cu Ana ne-am plimbat prin oraș în weekend și ne-am întors cu autobuzul. Nouă ne place mult să mergem cu autobuzul, nici nu vreau să caut loc de parcare, e un mare stres ăsta. Și mergem cu autobuzul și când am coborât, Ana are 9:30. Mulți înainte. Mulțumesc. Și zice, mama, au coborât cu noi un cuplu care stătea față în față cu noi. Și i-ai văzut pe tinerii aceștia? Fiecare pe telefonul lui? Da. Uite, una din întrebările pe care vreau să adresez și după cum poți să vezi, n-am venit cu nicio întrebare notată, dar spune-mi, te rog, ce ai vrut să-mi zici și după aceea cred că mă anticipez întrebarea. Cum Dumnezeu trăim astăzi, unul lângă celălalt, și când ne punem noaptea în pat, în loc de noapte bună, ne uităm pe Instagram? Da. Deci, și Ana zice, mama, tu i-ai văzut pe tinerii din fața noastră? Deci așa e formularea ei, am zis că de multe ori parcă e o bătrânică în interior ei. Și zic, da, mama, i-ai văzut? Oare sunt împreună? Și zic, nu știu dacă sunt împreună, tu ce crezi? Păi eu am văzut că s-au urcat împreună în autobuz și că au coborât împreună în autobuz. Păi și atunci, de fapt, ce te îngrijorează? Mama, dar ei nu și-au vorbit. Ei nici măcar nu s-au uitat unul la altul. El se uita la un film, că am auzit că era pe Netflix. Deci, cât de atent a fost. Și ea tot făcea așa cu degetul pe telefon. Și ăla a fost momentul în care am zis, Doamne, ce înseamnă să fii copil să ai mintea limpede? Cât de clar a văzut deconectarea, pentru că acei doi oameni au urcat împreună, s-au așezat împreună, au coborât împreună, au plecat împreună, erau în fața noastră. De fapt, fiecare era în lumea lui. Dar nu erau unul cu celălalt. Acela nu este un împreună. Și, din păcate, asta este cea mai mare tristețe a timpurilor noastre. Numai dacă ne uităm la asta, pentru că mie îmi place să mă uit la oameni și uneori am zis că parcă sunt un stalker, un voyeur, așa, știi, că mă uit pe geam la oameni, mă uit în restaurante. Face parte din frumusețea meseriei. Da. Oamenii, nu mai știi, eu am o analogie pe care o folosesc, oamenii stau foarte mult așa cu capul plecat. Și după aia obișnuința statului în telefon. Da, și stau mult pe telefon, da, și la restaurant, și au poziția asta și după aia am stat să mă gândesc, dar oare când stau oamenii cu capul plecat? Și primul gând care mi-a venit în minte a fost atunci când sunt supuși. Și are sens asta, pentru că de fapt suntem supuși unei industrii, suntem, da, cu capul plecat în fața unui conducător, în ghilimele, pe care nici măcar nu-l știm, cât de trist. Poate că e numai în capul meu și poate că exagerez cu asta, dar... Să știi că nu exagerez, pentru că mi-ai spus lucrurile acestea și mi-a reapărut în minte o imagine. La Londra lucram în Canary Wharf, acel spațiu enorm de birouri și de lume corporate, și atunci când aștepți busul în Londra, se face așa o coadă foarte organizată, de 10, 15, 20 de oameni. Mi-aduc aminte o imagine care m-a speriat atunci și uite, acum le vine în minte. O coadă de 30 de oameni așteptând autobuzul, fiecare la costum, cu ghiozdanelul în spate și toți cu capul plecat și cu ochii în telefon. Mm-hmm. Pentru cei care ne ascultă la acest podcast, i-aș ruga să încerce să-și imagineze o astfel de fotografie cu 30 de oameni cu capetele plecate și cu ochii în telefon. Australia, dacă nu mă înșel, sau Suedia au anunțat ieri, Australia, că interzice accesul la rețelele de socializare pentru copii de până în 16 ani. Da. Păreri? Foarte frumos. Ok. Și o să și explic de ce. Te rog.
fiica ta are acces la TikTok, Instagram, Facebook? Nu. Și cum se descurcă să nu aibă telefon smart? Până acum ne-am descurcat, nu, dar eu înțeleg, pentru că și să știi că în timpurile astea nu e ușor să faci asta, pentru că dacă nu are asta... De la colegul care are. Nu, că eu tot timpul mă gândesc, ok, ce pot să fac? Care este nevoia unui copil? Nevoia unui copil este deconectare, da? Să simtă că este într-o interacțiune, într-o comunicare. Și atunci, ca ea să nu aibă nevoie de asta, ce e nevoie să-i ofer eu? Conectare. Ca eu să-i ofer conectare, la vârsta copilăriei nu este suficientă calitatea interacțiunii, trebuie cantitate. Asta este un mit, deci că e timpul de calitate. Trebuie timp. Trebuie timp. E un mit că e suficient timpul de calitate. Cu copiii nu este suficient, nici într-o relație nu e suficient. Asta este o trebuie să ne spunem ceva ca să nu ne doară așa de tare realitatea, știi? Aici trebuie timp. Asta înseamnă că eu în timpul acela nu mă uit în social media, nu mă uit la știri, nu muncesc, ci stau cu... Pentru mine, o minte din asta care eu în continuu gândesc, analizez, să fac planuri, strategii, nu știu ce, să mă opresc și să mă întorc înspre problemele unui copil, care de foarte evident pentru un copil, mie mi se par nesemnificative, pentru ea sunt reale. Este exact ceea ce o ajută pe ea să nu aibă nevoie să folosească, să nu aibă de ce să fugă, de fapt, ci să rămână în interacțiunea noastră. Și un copil întotdeauna își va dori interacțiunea cu părintele, în detrimentul la oricărei aplicații. Numai trebuie să vedem asta. Și atunci are sens să nu aibă voie copiii, inițial era 13 ani, acum unele state spun 16 ani, pentru că copiii nu au capacitatea să discearnă încă. Abia pe la 16 ani avem capacitatea să aproape să decidem între bine și rău, vreau, nu vreau, pot, nu pot. Până atunci nu avem capacitatea asta și atunci ce e important de văzut aici este că aceste medii sociale modelează dezvoltarea sistemului nervos al generațiilor următoare. Ce vedem în timpurile noastre este fix asta. Creiere modelate, sisteme nervoase modelate de rețele sociale care sunt haotice, care creează bule de conținut și care nu au repere și valori. Și atunci, nu, ăsta este rezultatul. Dar eu merg la mall, la Luca, și văd mama și tatăl cu copilul care, nu știu, servesc masa împreună și ca să fie liniște la masă, văd și un filmuleț pe YouTube pus în fața unui copil de 1 an și jumătate. Cred. Văd asta în jurul meu. Și atunci cum poți să combați într-o societate în care toată lumea aleargă după bani plus valoare, agitație, să ai timp să lași copilul respectiv să plângă sau, într-adevăr, să ai grijă de el ca să nu plângă fără să-i pui în fața ochilor desene animate? Da, cred că este un efort foarte mare, dar este ceva ce noi am trăit. Adică părinții aceștia nu au crescut cu ochii în telefon. Însă nu mai au disponibilitatea să... Dar nu mai poți să crești nici cum creșteai în Jiboul sau în Dejul din anii 90. Nu mai poți, nu mai ai opțiunea asta. Aici mi se pare, de fapt, că e problema, pentru că ieșitul acela afară și bătutul de minge în fața blocului... Da. Nu mai e posibil astăzi. Sigur că toate astea au venit și cu dezvoltarea. Adică n-aș vrea acum să ne uităm numai în direcția asta, să ne uităm la copiii ăștia care au acum 8-9, eu am discuții cu Ana, care are, cum spuneam, 9 ani, pe care eu nu mi-am de să le fi avut cu părinții mei vreodată. Odată nici pentru că ei nu mă întrebau, dar nici eu nu cred că aș fi putut să duc discuțiile astea. Că mi-e clar că datorită tehnologiei și datorită rapidității cu care se întâmplă lucrurile, pentru că creierul unui copil este plastic, foarte repede a prins unele lucruri. Problema majoră aici este că copiii tot singuri se cresc, adică noi ne plângem că suntem această generație care am crescut singuri, nevăzuții, părinții care au muncit. Generația cu cheia în gât și că nimeni nu ne-a văzut, dar și acești copii cresc tot singuri pentru că au mediile sociale, adică e doar o iluzie că schimbăm semnificativ lucrurile. Acum, eu n-aș vrea să... Eu, exact cum spuneam mai devreme, ce am învățat din toată experiența mea profesională și personală e exact ce spuneam mai devreme, că până nu te doare suficient de tare greu iei decizii și mă tem că inclusiv din perspectiva socială a societății se vor lua decizii când o să doară foarte tare. Și se iau decizii când doare într-un fel, se iau alte decizii când doare în alt fel. Cred că tot vindecăm răni trecute, știi, pe măsură ce trece timpul. Bine ar fi să fim tot mai mulți conștienți de
suferințele noastre, să luăm decizii, cum zicem noi în psihologie, că ne place asta, conștient, conectați cu propria persoană și cred că noi conteni să promovezi chestia asta. Uite că mă întrebai de 2011, mi-amintesc prima emisiune pe care eu am avut-o a fost la NCN și era, cred că 2008, când am avut prima emisiune. Doamne, musai să povestesc despre asta, că mi se pare fascinant. Mergeam pe stradă de la facultate, predam atunci la facultate și m-a oprit o tânără și mi-a dat un pliant și mi-a zis că se face casting pentru o televiziune locală și nu vreau să merg. Dar era iarnă, eram fofolit acolo, m-am gândit, Doamne ferește, dar nici nu m-a văzut fata asta. Și după aia am realizat că de fapt pe multă lume chema la casting. Și am zis, da, ia să mă duc eu la casting, oricum nu aveam nimic de făcut la ora respectivă și m-a oprit, era fix în drumul meu și am zis, da, când să vin la casting? Păi puteți veni acum dacă vreți. Și m-am dus la casting. Stăteam la o coadă, așa, cu multe fete, foarte fancy îmbrăcate și eu, care numai fancy îmbrăcată nu eram și venită de la facultate, ruptă de oboseală și ce însemna castingul, trebuia, una dintre probe, era să citesc de pe prompter. Nu citisem în viața mea de pe prompter, mi se părea tot timpul fascinantă chestia asta și în marele meu noroc a fost că am tras un text din neuroștiințe și noi am studiat la psihologie neuroștiințe și mie mi-a plăcut tot timpul chestia asta. Și l-am citit super fluent, pentru că cunoșteam... Nu era la prima vedere. Cunoșteam termenii. Și am citit textul și doamna, am văzut că a rămas așa surprinsă și a zis, dar nu ne-am așteptat să citiți. Nu, în fine. Am trecut castingul, am aflat că au fost foarte multe fete acolo și am ajuns să fac niște cursuri, de fapt un soi de practică la NCN-ul de atunci cu Anca Dinu. Mamă, și mă uitam la Anca Dinu, care era atât de serioasă și tot aruncai acolo, că nu așa se citește și nu așa se face și nu, și zic, haide, că unde am nimerit aici cu oamenii ăștia. Nu, în fine, am trecut de probele astea și m-am întâlnit apoi, atunci se făcea acest NCN, și m-am întâlnit apoi cu Constantin Trofin. Mamă, și când l-am văzut pe Trofin, am zis, cine este acest om blând în lumea asta și care e emisiunea lui? Și mi-a zis el câteva chestii și m-a întrebat, de ce vrei să faci tu o emisiune aici la... Deci totul s-a întâmplat în 4 luni, nici nu realizam. M-am gândit, cum o să-i spun profului că eu vreau să fac emisiune, dar cum, dar ești nebună, Raluca, te duci și spui domnul profesor, care acum ți-a dat cursuri de ținut la facultate, că tu vrei să faci o emisiune. Și mă întreabă Costel atunci, dar ce emisiune vrei tu să faci? Și eu i-am zis de psihologie și el a zis, de ce? Și i-am zis, eu vreau să promovez psihologia. Că eu mi-am dat seama că atât e de importantă și noi acolo în curtea școlii, noi știm, dar trebuie să audă lumea întreagă despre psihologie și ăsta a fost visul meu. În 2008 eu nu i-am putut spune emisiune de psihologie, am spus Culoarea vieții, emisiunile, și aveam invitat și povesteam despre psihologia și după aia a apărut Luc TV și așa mai departe. Și îmi dau seama că eu îmi trăiesc visul. Mi-am dat seama de chestia asta așa de-a lungul timpului, că de fapt mi-am dorit atât de mult să vorbim despre psihologie și toată lumea să vorbească despre asta, însă n-am realizat ce înseamnă ca toată lumea să vorbească despre asta, pentru că am ajuns în timpuri în care vorbim nediferențiat despre psihologie. Și acolo unde este un domeniu unde e creștere mare, eu n-am știut atunci că e și impostură. Și acum avem alte probleme de rezolvat în situația asta, dar eu cred că e foarte bine că se aude despre asta. Îmi place enorm că sunt în tot felul de contexte în care pot vorbi despre psihologie și cred, deși de multe ori îmi vine să zic așa m-am săturat și așa nu mai vreau să vorbesc despre asta, după care mi-amintesc, stai? Am o misiune. Și atunci, cred că, uite, a tot vorbi despre asta, e măcar un gând nou să aibă un om care ne urmărește și pentru mine este extraordinar. Dar trebuie timp. Din 2008 până acum sunt 16 ani. Da, mi-au trebuit 16 ani să-mi văd visul ăsta împlinit. Și am avut răbdare pentru asta și eu cred că dacă avem răbdare și nu renunțăm la visele noastre, doar să ni le definim și să le și transformăm în comportamente, se întâmplă. Da? Pentru asta nu înseamnă că o să fie și ușor. Dar ai zis un lucru foarte interesant. Mi-am trăit visul. Întâlnesc de foarte multe ori următorul paradox. Sacrificăm fericirea prezentului pentru un viitor idealistic, dar incert. Da. Nu știm ce se întâmplă mâine, dar să mai știi ce se întâmplă peste un an, dacă va apărea, nu știu, jobul pe care ți-l dorești, persoana pe care ți-o dorești sau acel context paradisiatic pe care îl visezi. Ce le spune persoanelor
dacă aș veni eu astăzi, uite, la tine la o terapie one-to-one, da, titlul cărții nu l-am adus în discuție întâmplător, ce ai spune cuiva care sacrifică frumusețea prezentului, sperând că mâine după colț va fi cel mai bine? Eu cred că nu e... Eu știu că am sacrificat multe momente pentru planurile mele, pentru visele mele. Eu sunt foarte, odată pasionată de ce fac și în al doilea rând pasionată de visele mele. Mult timp petrec în capul meu. Și știu că am sacrificat multe momente și am sacrificat relații, aproape că vine să zic că am sacrificat oameni pentru planurile și visele mele. Și cu durere spun asta, dar în același timp cred că dacă n-aș spun eu, m-aș trăda și mi-aș trăda meseria. Acum să te mai întreb ceva ca să duc săgeata, ca să nu-i spun cuțit, că sună urât, să duc săgeata și eu mai aproape un pic de tine. Poți, apoi văd dacă răspund sau nu. S-a meritat? Foarte mult m-am întrebat dacă a meritat sau nu. Pentru că mulți sacrifică prezentul, oameni, realitatea din jur pentru un vis. Am momente când spun că nu a meritat și că mai bine stăteam eu la locul meu dar am momente în care îmi spun dacă eu nu onorez visele, cine să mi le onoreze? Și atunci e o plimbare din asta între cele două, cu un tumult și o frământare interioară, de fapt, pe drumul dintre cele două. Nu știu dacă o să am un răspuns la un moment dat la asta sau o să mă tot plimb între ele. Însă ce știu cu certitudine este că, din punct de vedere profesional, eu mi-am dorit foarte mult să pot să vorbesc despre toate lucrurile astea și știu că multe dintre lucrurile pe care le-am făcut din dorința de a demonstra și de a arăta că eu pot și eu am locul meu și oamenii trebuie să mă audă, dintr-un ego și dintr-o dorință de validare și recunoaștere. În zadar striga împăratul ca și leul în turbare. Așa, iată. Zicea Eminescu în scrisoarea a treia la un moment dat. Eu sunt foarte mulțumită cu locul în care sunt, știu că o să sune, dar chiar eu mă bucur și m-am bucurat tot timpul de planurile mele, știi? Adică mereu, și acum am multe planuri. Eu nu duc lipsă de planuri. Și mie îmi place să mă gândesc la ele, să le îndeplinesc. Dar ce am învățat e să-mi zic, stai o secundă, trebuie să te și oprești. Exact asta am vrut să te întreb. Cine te-a învățat să trăiești prezentul? Durerea. Ok. Deci până nu o simțim, degeaba citim foarte multe tratate și statistici. Da, nu. Trebuie să o simțim pe pielea noastră. Durerea, pierderea, frica, toate astea m-au învățat că da, e foarte frumoasă misiunea asta din capul tău, dar nu este numai despre tine. Și greu a fost, așa că după ce ai pornit toate alea, știi, să oprești motorul, a mai plecat mașina o vreme, chiar dacă am pus piciorul pe frână. Da, asta mă bucură foarte mult acum, că pot la ora 4:30 să închid, eu la ora 3:30 merg după Ana, de la 8 la 3:30 rup, adică nu am întâlniri, proiecte, terapii, cursuri, cea. Nu stai pe Instagram. Nu prea apuc să stau pe Instagram, dar după mă uit. De la 4:30 eu încerc pe cât posibil să fiu acasă și mi iese de cele mai multe ori. Hai să încheiem cu o întrebare care merge în linia ceea ce ai deschis anterior. Din punct de vedere al psihologului, atunci când simți că nu mai poți totuși un pic? Mult am crezut chestia asta, de atâtea ori mi-am spus lucrul ăsta, Flavian. Când ziceam nu mai pot și după aia venea din spate și zicea nu, tu să nu mai poți, dar stai numai, cum adică? Și mă băteam în piept și ziceam, cumpii. Până când, că la un moment dat știi că sistemul nervos îți trage semnale de alarmă și zice, oprește-te, nu te mai poți trezi sau nu dormi suficient de bine și dacă nu-l asculți, la un moment dat te oprește într-o formă sau alta. Și eu cred că asta este să ne spunem că atunci când nu mai poți un pic, este ceva ce ne autosabotează. Și atunci aș zice, nu mai pot? Da, probabil că mai pot încă un pic, dar mai vreau. Că pentru mine asta a fost marele răspuns. Pentru mine n-a fost,
că dacă mă întreba mai pot, tot timpul ziceam, da, sigur că mai pot. Dar întrebarea majoră a fost, mai vreau să trăiesc așa? Mai vreau să nu-mi amintesc real zile din viața mea pentru că am muncit atât de mult. Și real nu mi-aminteam zile din viața. Nu mai știam, dar ce zi azi? Efectiv, asta zi de zi. Și nu mai vreau să trăiesc așa. Nu mai doresc, mulțumesc. Am făcut, am văzut. Next! Next pentru următoare discuție la Luca Anton. Trebuie să ne oprim așa. Eu mă pornești, mă. De data aceasta, din păcate, da, dar putem face un fel de serie podcast despre bani și bunăstare cu Luca Anton. Mai am 1000 de întrebări pentru tine și sper că a fost o terapie chiar one-to-one, bidirecțională. M-am simțit foarte bine, mulțumesc. Reciproca e valabilă și sper că și ascultătorii noștri au ce învăța din acest podcast. Rămân cu ideea că și un motor în 12 cilindri, dacă îl rulezi la turație maximă, 1 an, 2, 3, la un moment dat se defectează. Așa că să avem grijă și de alții, dar în primul rând de noi. Raluca Anton, o plăcere să te descoperă. Mulțumesc pentru discuția de astăzi. Mulțumesc.